Ce mi se pare curios este că în timpul somnului REM, când visăm, această parte prefrontală se dezactivează. Ea nu are control și dacă poți să ne povestești care părți sunt active în timpul acestui somn. Categoric. Cu siguranță amigdala este extrem de potentă din punct de vedere al exprimării la remenurile funcționale, pentru că trebuie să retrăim cumva și acele emoții pe care le-am experimentat, dar, cum spuneam, disociat de amintire și fără să le corelăm foarte, foarte puternic. Sunt activate zonele, cortexul occipital sau cel care se ocupă de vizualizarea elementelor. Practic, retrăim cu o viteză mult mai mare tot ceea ce am experimentat pe parcursul zilei, iar acolo, în cortexul occipital, în zona vizuală, practic, a creierului, aici efectiv apare o explozie de informații, care se corelează într-adevăr cu amigdala, dar care se corelează cumva și cu cortexul prefrontal. Acum e important de menționat, cortexul prefrontal într-adevăr se inactivează, dar se inactivează mai degrabă componentele care țin de zona motorie, cea care ne-ar putea face să ne mișcăm și să sărim din pat în timpul viselor, însă în timpul unui somn calitativ există o comunicare excepțională între amigdală și cortexul prefrontal. Este și motivul pe care impactul emoțional pe care amigdala încearcă să ți-l bage pe gât nu va avea succes, pentru că e cortexul prefrontal care îi spune: oprește-te, destul, e suficient. Hai să facem distinția între emoție, între amintire și hai ca pe viitor să luăm cele mai bune decizii ca organismul și creierul tot să fie performant. De fapt, asta se întâmplă. Ok. Deci avem 3 faze în REM, avem această fază REM. Ce ai spus tu la început este că fazele astea diferă de la începutul somnului până la sfârșitul somnului. La început non-REM, spre a doua parte a nopții somnul REM, iar o scădere cu 5% a calității somnului REM înseamnă o creștere cu 30% a mortalității generale. Poate e important să și ținem cont de acest aspect. Și invers. Adică dacă avem acel somn REM calitativ, suntem foarte ok. Asta. Adică încercăm pe cât posibil să nu vă speriem, da? Dar trebuie cumva să înțelegem inclusiv beneficiul, adică, ok, cumva știi cum zici, ok, prevenție, știi, îți crește cu 30% mortalitatea. Hai că poate nu mă interesează. E vorba aia românului, hai, o viață am pe aia să o trăiesc ca lumea, ce să stau să dorm și să... Dar sunt atât de multe lucruri de reglaje emoționale, de înregistrarea memoriei, de reîmplinirea arsenalului tău imunitar, care, adică în momentul în care le vezi, eu cel puțin când le văd și le cunosc, efectiv încerc să fac somnul, nu știu, o regulă foarte, foarte respectată. Nu dorim să speriem pe nimeni până la urmă, într-adevăr. Când vorbesc și de mortalitate, în general, nu vorbesc neapărat despre patologii sau despre boli, dar în momentul în care nu dorm, de exemplu, nu pot să conduc foarte bine o mașină, sunt mult mai predispus la accidente. De ce? După 20 de ore de privare de somn, creierul meu reacționează sau reflexele mele sunt asemănătoare cu ale unui om care este beat. Trebuie inventat un test de somn, știi? Cum e testul de alcoolemie. Ar fi minunat. Da. Cumva e posibil ca în sală să fie oameni care dorm bine, care n-au problemă cu somnul. Ce aș vrea să înțelegem și în special la vârsta asta la care suntem majoritatea dintre noi, mai puțin câțiva, la vârsta asta creierul începe să fie mai puțin capabil el să genereze somn REM. Și se pare că bebelușii sau un făt în viața intrauterină are aproape numai somn REM. În momentul în care un copil se naște în primii 2 ani are 50-50, are 50% somn REM, somnul ăsta REM scade pe parcurs cu vârsta și după, să zic, vârsta de mijloc, el începe să scadă din ce în ce mai mult. Dar masa noastră musculară scade și ea după 40 de ani, intrăm în sarcopenie și ce facem? Facem exerciții, mergem la sală ca să facem o hipertrofie musculară și asta ne ajută. Puterea oaselor scade și ce facem? Luăm, nu știu, facem din nou sport, luăm anumite suplimente ca să evităm osteoporoza. Sunt foarte multe lucruri și sisteme care scad, care ne lasă, dar noi încercăm să le ținem puternici. Nu știu, puterea cognitivă scade și noi învățăm o limbă, citim o carte ca să ne păstrăm această putere cognitivă. Același lucru ar trebui să fie valabil și pentru somn. Să înțelegem că odată cu trecerea anilor, puterea creierului de a genera somnul REM scade. Asta înseamnă că trebuie să avem grijă de el și o să vedem imediat care sunt cumva lucrurile care ne induc într-o stare de somn și cum să le respectăm. Și cred că această scădere a somnului REM cu vârsta poate să fie asociat și cu un risc crescut de a face Alzheimer? Este asociat cu siguranță.
Clar, odată cu înaintarea în vârstă crește riscul tulburărilor cognitive implicit al patologiei Alzheimer. Pe de altă parte, în somnul REM se mai întâmplă un proces extrem de important. Avem un sistem glial-limfatic, se numește, un sistem care curăță creierul de organismele sau de componentele nocive mai degrabă. Ce se întâmplă? Fundamentul din ceea ce știm în momentul de față sau unul dintre mecanismele prin care boala Alzheimer se instalează este produs de acumularea unor proteine la nivelul creierului, proteine care sugrumează efectiv neuronii în zonele de memorie, iar el devine ineficient. Este vorba despre beta-amiloid, respectiv proteine tau. Doar în timpul somnului REM și în fazele profunde non-REM, acest mecanism este activ și reușește să îndepărteze aceste proteine din circuit, lăsând creierul liber și neagresat de aceste proteine tau, respectiv beta-amiloid. În momentul în care eu nu dorm nici suficient de mult, dar mai ales nici suficient de bine, aceste proteine sau aceste componente rămân la nivelul structurilor cerebrale și blochează comunicarea neuronilor în zonele care se ocupă de memorie, atenție, concentrare, practic tot procesul cognitiv. O curățare a creierului și ar trebui să avem grijă cumva de acum de somn, pentru că cu trecerea timpului acest somn REM o să fie redus și curățarea asta o să fie redusă.